Salutare, prieteni! Astăzi vom învăța croșeul de stânga. Croșeul de stânga este o lovitură puternică, folosită în combinație sau din bucată, așa cum spunem noi, pe așteptare. Hai, să mă gardăm, da? Și vreau să-mi dai croșeul european. Bun, și rămâi acolo. Încă o dată. Bun, rămâi acolo. Acesta este croșeul european, da? Se vede că a rămas cu antebrațul și cu pumnul paralel cu solul, da? Umărul, la fel, este foarte bine băgat, protejează bărbia. Se vede, cotul este perpendicular cu solul, brațul drept este la blocaj, piciorul stâng este foarte bine fandat. Bun. Încă o dată, acum vreau să-mi faci încet această lovitură, da? Perfect. Da. Deci ăsta este croșeul european și în special este folosit la amatori sau croșeul pe care îl folosim pentru distanță. Îl putem da cu unghiul mai deschis, mai închis. Este o lovitură foarte periculoasă pentru că este aplicată în spatele bărbiei. Încă o dată. Da? Piciorul și șoldul ne dau forță la aceste lovituri. Da? Echilibru. Perfect. Acum o să vă predau și croșeul folosit în boxul profesionist. Foarte des. Este și în boxul amator folosit. Este croșeul american, mai este numit, sau croșeul în lupta de aproape. Are o foarte mare forță acest croșeu. E folosit cu foarte mare forță și putere. Hai, vreau să dăm aici. Da? După loc. Bun, și ne oprim. După cum vedem, direcția pumnului nu mai este chiar perpendicular, ci l-am răsucit și este folosit la lovituri de aproape, da? Este un croșeu foarte, foarte periculos. Regula este aceeași. Umărul stă sus, la bărbie, protejează bărbia, piciorul ne ajută, da? Să folosim, să băgăm forță. Piciorul cu șoldul ne ajută și băgăm forța necesară în acest croșeu. Încă o dată. Da? După loc. Perfect. Și mai aproape de tine. Perfect. Da? Încă o dată. Da? Umărul. Îl vedem, brațul este la blocaj și piciorul este foarte important. Bărbia este în piept totdeauna și îl folosim în general după o combinație, după ce am folosit directa de stânga, combinație de stânga-dreapta și încheiem cu croșeul.